Bine v-am găsit. Adrian Cranta ne va vorbi astăzi despre sistemul imunitar. Ce este sistemul imunitar? Adrian o să ne dezvăluie din ceea ce el a studiat și a practicat rolul pe care sistemul imunitar îl are în trupul nostru. Adrian s-a specializat să ne ajute în măsuri de vindecare, în măsuri de tratament care să ne țină pe noi activi în viață și să reușim să fim într-un trup energetic sănătos, într-un trup mental, sufletesc și spiritual din ce în ce mai înălțător. Adrian, îți mulțumim foarte mult pentru prezența ta aici și te rog, dezvăluie-ne care sunt atributele, metodele de a întreține, de a crește și de a stabiliza un sistem imunitar într-o perioadă unde tot din ce în ce mai des și mai mult ne este provocat să se agraveze. Așa că vrem un sistem imunitar bazat pe cele mai sau pe ultimele studii pe care tu le ai despre creșterea și puterea lui. În primul rând, bine ne-am regăsit. Este într-adevăr ceva deosebit. Sistemul imunitar este garantul evoluției noastre biologice și spirituale. Sistemul imunitar, cel mai ușor mod de a-l crește, este exact ceea ce faci când vrei să câștigi putere fizică, și anume faci un exercițiu atât timp cât îți place și când simți că ai mai putea să faci, te oprești. În tot ceea ce faci în viață, dacă aplici acest principiu, mănânci și când simți că ai mai putea mânca, parcă te-ai săturat, parcă nu, te oprești. La fel, în relație intimă, în absolut totul, acesta este unul din cele 6 mecanisme care antrenează sistemul imunitar. Sistemul imunitar are de-a face cu homeostazia. Homeostazia este acel mecanism în care fiecare parte dintr-un întreg reprezintă interesele întregului. Asta înseamnă echilibru. Și dacă noi vorbim de tehnicile de antrenare a echilibrului, noi vorbim de un alt mod de a antrena sistemul imunitar. Când noi vorbim de simțul echilibrului, noi vorbim de labirintul membranos care se află la nivelul urechii interne, vorbim de un lichid special care se numește otolimfă. În acest lichid se află un teciul foarte fin și dacă densitatea lichidului este prea mare sau prea mică, noi suntem defazați de realitatea prezentă. Odată cu vârsta, otolimfa se îngroase și cumva senzorii acționează cu un delay din ce în ce mai mare, o întârziere din ce în ce mai mare. Din cauza asta noi nu putem să ne corelăm spațiu-timp și nu ne putem coordona și ajungem în final să avem probleme cu echilibru. Și gândindu-mă la mintea ta, îmi dau seama că subiectul ăsta e un subiect fierbinte pentru tine. Probabil că în viitor sau în trecut sau poate în prezent aș fi vrut să vorbesc despre el. Echilibru este un pas esențial în a optimiza sistemul imunitar. Pentru ca noi să optimizăm densitatea otolimfei, noi avem nevoie să curățăm sistemul limfatic. Cum îl curățăm? O variantă este varianta periazului cu o perie de păr de capră, în care pe toată suprafața brațului tăriem și ducem totul în marea cisternă limfatică. Și când noi am acoperit toate cele 4 părți ale brațului, noi spunem că am făcut odată. Și dacă repetăm de 9 ori procedura la braț, la mână, la picior, deja membrele le-am acoperit. Dacă noi vorbim de cap, noi vorbim de lateral, vorbim de diagonal, vorbim de frontal, diagonal, lateral. Și asta înseamnă o dată. Și asta înseamnă că noi am acoperit o dată și trebuie să facem de 9 ori. Când noi vorbim de tors, adică corpul fără membre, fără doar corpul,
atunci noi spunem că seamănă cu o plăcintă împărțită în 8. Și întotdeauna de jos, toate cele 8 raze le periem și aducem totul, ca și cum am aduce de la brațe sau de la picioare, în marea cisternă limfatică, care se află între apendicele tifoid și zona buricului, adică zona plexului solar, plexul celiac, creierul abdominal. Deci, când noi periem toate cele 8 direcții ale torsului, noi aducem acest lichid stagnant, îl aducem în zona marii cisterne limfatice și mai târziu se devarsă și vom vedea când mergem la toaletă, pur și simplu mult mucus, de la o mulțime de înghețate mâncate acum ani de zile, o mulțime de margarină venită în noi, de grăsimi hidrogenate venite în noi prin intermediul mâncării. Și mulți spun, eu nu mănânc margarină, eu n-am treabă cu margarina, eu nu mă bag la plăcintărie. Nu problem, pentru că nu acolo e cea mai multă margarină. Cea mai multă margarină e în bomboane, prăjituri, ciocolată. E suficient să citești grăsimi vegetale. Dar, de ce e atât de periculoasă? Orice grăsime trans sau grăsime hidrogenată își sparge legătura moleculară la 500 de grade Celsius. Cel mai fierbinte loc de noi abia atinge 40. Și e vorba de stomac. Asta înseamnă că n-are cum să-l digeră. Nu are cum. Și asta înseamnă că cumva se va acumula la nivel limfatic. La nivel limfatic, da. Limfa este baza sistemului imunitar. Limfa este, cu mult timp în urmă, în anii 80, lucram ca topograf. Și noi atunci studiam și lucram la un institut și eram implicat într-o mulțime de proiecte, unele militare, altele strategice. Și ce am învățat noi acolo, că orice oraș, orice țară trebuie să aibă drumuri militare în care motorizatele, blindatele să se poată mobiliza repede. Odată ce nu mai sunt aceste drumuri, este dificil. Deci sistemul limfatic seamănă cu aceste drumuri militare în care armata noastră de apărare se mobilizează și câștigă bătălie după bătălie. Dacă sistemul limfatic nu e în parametrii de normalitate, armata nu se poate mobiliza. Și cum își dă seama un om care are sistemul limfatic nedrenat și toxinele putrezesc acolo? Simplu. Un om care are probleme cu limfa este un om care niciodată nu face cei 12.500 de pași pe jos de unul singur. Nu cu bicicleta, pur și simplu trebuie să mergi. Sistemul limfatic, vasele limfatice, canalele limfatice sunt esențiale. Noi avem regula celor 5. Oriunde am privit în corpul nostru, vom vedea un vas arterial, un vas venos, un vas limfatic, un vas nervos și un meridian. Dacă meridianul nu merge bine, limfa nu merge bine, nervii nu merg bine, limfa nu merge bine, venosul nu merge bine, arterialul nu merge bine. Adică ce vrei să spui? Dacă nu ai energie, nu se mișcă nimic. Care este diferența între un om viu și un om mort? Sufletul. Omul nu mai are suflet, a murit, a rămas doar carcasa. Noi suntem suflete întrupate, noi nu suntem trupuri însuflețite. Deci, revenind din nou la limfă, revenind din nou la imunitar. Un om care nu face mișcare, un om care mănâncă foarte multe alimente care produc mucus, întotdeauna va fi un sistem limfatic agravat. Va avea o mare problemă cu sistemul imunitar. Sistemul imunitar nu este numai un sistem de apărare, este un sistem de cercetare energo-informațional.
Sistemul imunitar nu se termină la nivelul pielii. În medicina chineză și în MEI, adică în medicina energo-informațională, noi vorbim despre energia de apărare, Wei Qi. Această energie, cele 3 straturi ale energiei de apărare. Energia aceasta este exact cum este atmosfera în jurul Pământului. În jurul nostru este o aură. Această aură ne protejează de o mulțime de probleme. Deci, cumva, când noi vrem să antrenăm sistemul imunitar, trebuie întotdeauna să începem cu curățarea limfei și să periem corpul dimineața și seara. Putem face un ceai pentru limfă, pentru curățarea limfei, de exemplu, un vârf de linguriță de turmeric, un vârf de linguriță de ghimbir, puțină lămâie. Și puțin pelin. Da, merge, dar dacă noi facem doar aceste 3 ingrediente, puțină lămâie, puțin turmeric și puțin ghimbir, este triada optimă care duce la evacuarea limfei stătute. Ceea ce spui tu este o tehnologie mult mai avansată și anume este tehnologia de a curăța ceea ce se numește mica noastră Veneție, ficatul. Ficatul este exact ca și Veneția, un teritoriu cu multe canale prin care navighează acei gondolieri. Deci, unitatea morfofuncțională a ficatului este hepatocitul și are o formă foarte interesantă, hexagonală, și cu foarte multe canale în care se scurge bila și bila este colectată de vesicula biliară. Deci nu vezica produce bila sau fierea și ficatul. Dar dacă noi nu mâncăm amar și mâncăm dulce, crește nivelul de mucus. În mod normal, noi ar trebui la o măsură, 2 măsuri de dulce să mâncăm 9 sau 8 măsuri de amar. Asta înseamnă proporție. Este exact ce discutam noi într-o emisiune mai de mult, anume că m-a întrebat care este echilibrul pH-ului care ar da acea armonie a vieții. 80% alcalin, 20% acid. Și dacă mâncăm așa, ne facem bine? Da. Dacă mâncarea ta are 80% alcalin și 20% acid, similarul hrănește similarul. Similarul hrănește similarul. Deci în partea asta la altă, mai simplu, putem să facem suc de gref. Rețeta lui Valeriu Popa spune așa: de 3 ori pe zi, o cană de suc de gref, putem să bem până la 1 litru, nu e nicio problemă. În 3 zile limfa s-a curățat. Dacă mai și ajutăm prin periaz, dacă mai facem și mișcare și mergem, e fabulos. Un mare medic, de fapt mult mai mult, dar un mare medic a spus așa: dacă limfa s-ar studia de 5 ori mai mult în școlile medicale decât până acum, și dacă drenajul limfatic ar fi ca spălatul pe dinți în fiecare casă, dimineața și seara, 98%, 99% de necesitățile omului pentru instituțiile care se ocupă cu medicina ar dispărea. Adică tu ce vrei să spui? Că dacă mănânc vegetarian nu mi-asigur în totalitate vindecarea? Nu! Dacă lucrul acesta ar fi real, n-ar mai exista farmative de medicină veterinară? Păi toți caii ar fi perfect sănătoși, toate vacile, toți boi, dar medicina veterinară ne arată că alimentația este una din cele 13 cauze care pot afecta starea de sănătate. Sunt 12 sisteme în corp care se ocupă de susținerea vieții în noi înșine și sistemul imunitar este unul dintre cele 12. Acum, toate restaurantele, toate supermarketurile, toate mediile unde se servește mai ales mâncare rapidă, ele trec peste acest principiu al pregătirii termice cumva la foc mic sau la pregăti... Slow cooker.
slow cooker în care să se hidrateze, să se pregătească, să se lase mâncarea să crească viața în ea și ulterior să fie absorbită. E bine, aceste procese, pentru că noi toți trăim în lumea grabnicilor, cumva se uită și Adrian ne propune să mai apelăm și la timp pe care să-l investim în propria noastră viață, adică la a avea grijă de sistemul imunitar prin modul în care ne gătim mâncarea. Există un principiu pe care merg de mult timp. Pune lucrurile să lucreze pentru tine. Așa cum vezi, când privești în jurul tău, vezi o mulțime de lucruri care lucrează pentru acest spațiu, pentru noi, pentru această emisiune. Cum aplicăm acest principiu în ceea ce spui, și anume alimentația? La ora actuală există deja oale programabile, slow cooker sau oale inteligente care au un program de gătire în care tu ai pus ingredientele, i-ai dat drumul și când s-a terminat mâncarea și gata să te servească, deja te anunță: domnul este servit sau doamna este servită. Deci, de ce este nevoie de temporizare în gătire? Este nevoie, de fapt, de a da timp ca nutrienții să crească ca nivel de complexitate prin transformare. Și un elastic, el e foarte, foarte elastic. Dacă tragi repede, s-a rupt. O gumă de mestecat, dacă ai tras repede, s-a rupt. Tot ce-i fast. Deci, este nevoie de timp ca să poți să obții o transformare. Când mergeam în China și la templu, ajutam foarte mulți oameni să-și facă ceaiurile și ceaiurile lor se fac în 8, 10, 12, 14 ore. Deci se puneau acele ceaiuri în slow cooker și timp de 12-14 ore fierbeau și apoi scădea, iar ceea ce rămânea era atât de puternic încât simțeai aproape instant efectul. Aha, deci o mâncare care este gătită în timp și nu repede generează multă putere pentru că încarcă multă putere. Deci va să zic că noi putem găsi oale inteligente care, deși au o super electronică, un high-tech și poți să programezi absolut totul, în interior sunt oale, recipiente de ceramică care degază energie infraroșie modulată și care hrana, când o gust, wow, are un gust extraordinar. Când zici, are un gust extraordinar, ce este? Un tip de de energie. Are un miros extraordinar. Ce este? Un alt tip de se vede extraordinar, un alt tip de se aude extraordinar, un alt tip de se simte extraordinar, un alt tip de Și acum spunem că la baza tuturor lucrurilor pe care noi le facem, întotdeauna ne aliniem sau ne raportăm la modul cum se mișcă energia. Când vine toamna, energia tinde să se contracte și noi spunem că intrăm în perioada metalului. Când vine iarna, se esențializează, se conservă, se esențializează și spunem că suntem în perioada apei. Când vine primăvara, energia începe să genereze și apar ghiocei, înflorește natura. Și când vine vara, energia radiază și spunem că vorbim de foc vara și primăvara de lemn. Iar când vine vara indiană, spunem că avem o energie stabilă care s-a stabilizat și poate să guverneze în mod inteligent procesul de refacere a vieții. Foarte tare! Deci dacă parcurgem acest circuit, avem în final o energie stabilă. Asta înseamnă să gătești la slow cooker. Adrian, lucrurile stabile. Cum rămâne cu acele părți, componente din alimentele care se găsesc la noi în comerț, care cumva ne îngreunează sistemul imunitar să se desfășoare în auspiciile cele mai bune, potențiatori de arome, monoglutamați, euri, emulsifianți și multe alte
procese chimice care sunt introduse acolo ca să rămână produsul cât mai mult în raft, ca să fie vândut și peste un an, 2, 3. Ei bine, noi uităm de acele procese care sunt cumva artificial introduse pentru că ne este poftă, vedem ceva cu o etichetă și cu... Dar este normal să fie poftă. S-a făcut un experiment în care s-a luat un buchet de pătrunjel, de mărar, 2 căni. Într-o cană s-a pus un singur fir de mărar și o lingură de monoglutamat de sodiu, iar în cana cealaltă tot buchetul. Și la sfârșit, gustul și mirosul, acolo unde era un singur fir, era ultragiant. Datorită monoglutamatului. Exact, pentru că este un hiperexcitator al papilelor gustative. Este un accelerator de senzații, un păcălitor. Și multe restaurante folosesc acest lucru ca să ne facă mâncarea cât mai apetisantă. Îți păcălește simțul. Este ca și zahărul. Unii ocolesc zahărul și zic, nu, eu iau zaharină, iau stevia, dar de fapt, ce faci? Seduci corpul și apoi îl lași cu buzele umflate, pentru că nu o să primească nimic de acolo. Și atunci se pune problema. Ce facem noi? De ce avem noi nevoie de dulce? De ce corpul e atât de nebunit după dulce? Simplu. Cine crede că este cel mai nebunit după dulce? Un vegetarian? Păi de ce? Pentru că el înlocuiește lipidele cu glucidele. Nu are o energie, nu are surse de energie. Cum ai putea să diminui dependența de glucide? Simplu, prin grăsimi vegetale luate din oleaginoase, luate din avocado, luate dintr-o mulțime de alimente care, odată ce le-ai pus, pum, imediat ți-a șters nevoia de dulce. Deci, nevoia de dulce apare ca urmare a unei crize de energie. Pentru că nu consumi lipide și atunci nu consumi grăsimi și atunci este nebunit, trebuie să iei de undeva. Și este ca un foc de paie, pum, și astunci imediat. Și din nou scade glicemia și din nou ești leșinat și din nou mai bagi o ciocolată, mai bagi, iară ești leșinat, iară urci, iară leșin și asta e o problemă. Și atunci ai nevoie să înțelegi că sunt generatoare de energie, cum ar fi bulboasele, adică mazăre, fasole, năut, boabele. Deci boabele, prin gătire, pot să genereze energie a la lung, adică să mențină curba glicemică, să nu există acea urcare și cădere bruscă. Da. Și cum poți să scoți dacă deja ești dependent de dulce, adică dai în tremurici dacă nu mănânci? Cum faci să scapi de tremuriciul ăsta? Simplu. Este ceea ce în Rusia, mult timp, în momentul când a venit invazia asta de dulciuri peste ei, au putut să rezolve cu ajutorul strugurilor. Struguri negri. Cura de struguri negri. Dimineața mâncai 1 kilogram de struguri negri, nu mai vrei să vezi dulce. După o săptămână nici nu vrei să te gândești la dulce. Apoi ușor răreai, aduceai aceste boabe și dintr-o dată tu aveai o putere care se genera lent. Un foc care arde mult timp. Revenim. Deci, imunitatea înseamnă un sistem limfatic puternic, curat, pe care îl antrenezi zilnic. Ai nevoie de vibrație. Nervii se hrănesc cu vibrație, ochii cu lumină, urechile cu sunete. Deci, toate simțurile noastre se hrănesc prin natura funcției lor. Dar, prea mult sau prea puțin subrezește totul. Mă întorc înapoi la primul principiu. Vrei putere? Da. Știi că faci 10 genuflexiuni? Da. Fă 7 și lasă 3. Mâine vei simți mai multă putere, vei simți că faci 11. Ok, fă 8 și lasă 3. Poi mâine vei simți și mai mult. Este foarte important acest principiu. Așa se naște puterea. Puterea crește
la nivel energetic, la nivel electric, la nivel hormonal, la nivelul sângelui. Cine e cel mai mare conductor de electricitate din corp? Sângele. Noi putem să vedem la microscopie în câmp întunecat prin modul în care se distribuie eritrocitele. Dacă există o anumită echidistanță între ele, asta înseamnă că noi avem o încărcătură de electron fabuloasă. Adică avem potențial electric, avem sănătate. Asta înseamnă că sângele nu aglutinează ușor. Asta înseamnă că nu avem mult mucus în corp. Asta înseamnă că avem o limfă curată. Asta înseamnă că avem un sistem imunitar care se ocupă de finețuri, nu mai se ocupă de cazma. Deja a trecut la nivelul tehnologiei spațiale. Pentru că receptarea și direcționarea spre procesare a acestor semnale care vin din mediul cosmic o face sistemul imunitar, o face, de fapt, sistemul limfatic. Sistemul limfatic care e problema lui? Nu are peristaltism. Are musculatura care îl împinge, adică vecinul, mușchiul, care începe să-l miște. De asta ne trebuie mișcare. Condiția este că trebuie să miști mușchiul ca să ai limfă curată. Și cei care nu fac mișcare rămân cu toxinele acolo. Să știi că ai spus ceva extraordinar. Când nu faci mișcare, rămâi cu mult hormon de stres care se acumulează în tine, se transformă în neurotoxină, te doboară. Așa apare boala. Deci în fiecare seară noi ar trebui, când mergem la culcare, hormonii de stres să fie deja ars. Cum facem asta? Prin mișcare. Dragii noștri prieteni, Adrian Cranta este pentru mine și pentru voi cu siguranță o enciclopedie și vreau foarte mult să îl mai invităm, dacă este de acord, să ne mai acorde din timpul său prețios, încât să ne însuflețească cu asa genialitate pe care a strâns-o de-a lungul timpului și să ne dea din informațiile prețioase pe care le-a strâns din Orient și în Occident și să reușească să ne aducă pe un drum al sănătății, al vindecării și al puterii în suflet, încât să fim oameni de nădejde pentru cosmosul în care trăim. Adrian, îți mulțumim foarte mult pentru timpul tău. Și eu mulțumesc și închei cu un sfat esențial. Evitați alimentele care produc mucus. Mulțumim foarte mult, prieteni. Mulțumim, Adrian. Numai bine.